Satul Bociu, un mic colț de rai ascuns la poalele Vlădesei din munții Apuseni, păstrează urmele puternicei comunități de geamgii care exista aici odinioară. Jamuri, neică, jamurile, jamuri, neică, jamurile, oglii și jamuri, mă! Interesanta meserie de geamgiu era itinerantă și presupunea plecarea din sat spre mari orașe de dincolo de Carpați, de la Târgu Jiu până la Galați, cărând în spate tolba cu sticle în căutarea clienților cărora să le fie schimbate geamurile sparte. Încovoiați de spate, căci tolba putea cântări până la 50 de kilograme, geamgiii au colindat 10 de ani țara în lung și în lat ca să își câștige existența. Mă cheamă Ioan Goga. M-am născut în 1946, 11 și la vârsta de 13 ani am plecat cu geamuri, cu căruța, cu un unchi la Slobozia. Ion Goga este unul din ultimii geamgii din satul Bociu. După ce a învățat meseria de geamgiu din copilărie, așa ca toți copiii de geamgii din zonă, a străbătut toată țara pentru vinderea sticlei. Apoi și-a deschis un atelier de prelucrare a sticlei în București. Jamuri, neică, jamurile, jamuri, neică, jamurile, oglii și jamuri, mă! Am plecat cu 4 clase de aici din Boci. Și am fost, în 1960 m-am dus la Craiova, că acolo era tata, umbla cu tolba cu geamuri. O lună de zile am umblat și eu cu el, pe lângă el, fără tolbă, ca să învăț orașul. Orașul fiind mare, copil de aici din Boci, n-aveai de unde să știi. După o lună de zile am luat tolba, ușor, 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 ușor. Primul contact care l-am avut cu clientul m-a chemat să-i pun un geam. N-avem unde am ajuns, era mâna formată. Am încercat să tai, am dat pe o parte, nu se rupe, am dat pe partea alta, nu se rupe. Doamna când m-a văzut, lasă băiete, n-are nimică, uite îți dau 5 lei și de încurajare. Și mi-a dat 5 lei. Și aia a fost primii bani care i-am câștigat singur. La Craiova am lucrat, am umblat cu tolba, cu geamuri, până în 65, 5 ani. La copiii mei le spuneam că acolo am făcut facultate. Prima dată a început să râdă. Pentru mine aia a fost facultate. Până la finalul anilor 90 se putea trăi din activitatea de geamgiu, care a adus prosperitate comunității din Bociu, fapt evident la o simplă plimbare pe ulițele satului, străjuite de case mândru aranjate. Geamuri, doamnă, geamuri, mă! Oglii și geamuri, mă! Când am mers la Sibiu, de la 500 la 1000 făceam pe zi. Bani, să lucrați acolo o grămadă de ani, mobilă, fără geamuri, fără oglinzi, fără nimic. Și când intram în tubloc, în Făgăraș, unul de la altul te trimite, du-te și la vărul meu, du-te și la maică mea, du-te și la sora mea și la frate meu. Acolo puneam toată marfa pe ziua respectivă. Și pe urmă mă întorceam iar la Sibiu, încărcam iar tolba și iar plecam. Și am lucrat la Sibiu așa 13 ani. De acolo am fratele care e mai mic în București, am cumnatul care și el stă în București și am zis că nu stau acolo nici 24 de ore. Dar în schimb, meseria mergea și câștigam bani ce n-am câștigat nicăieri unde am umblat cu tolba. În București am lucrat și am lucrat în cele mai mari case în sectorul, în cartierul Primăverii, că am avut atelierul pe Dorobanț. Și am lucrat acolo la primarul capitalei, la toate națiile de acolo, era toate ambasadele. Am descurcat foarte bine. În București am câștigat bani buni. Am lucrat cam între cei mai buni meseriași am fost. Cu fratele meu și mai avem încă în colectiv câțiva băieți. No, aia está aici, aia está geamul spart. Păi numai asta l-ai spart, doamnă. Nu, aia está la care s-a întrebat nevoie neapărat. Dar ai lăsat deschise și le-o trepti vânt. Să fac cu curent, așa că am vrut să le șterg. Acum să mai întâi, nu stai ce să facem? Să vedem cât mă costă, să vedem dacă avea bani cât primul lucru, da. Hai să vă spun cât mă costă.
Dacă ne înțelegem, o rezolvăm. Nu, să vedem. Da. Prețul nu era unul fix, ci în funcție de cum se putea negocia cu clientul. Erau situații în care geamgii primeau și mâncare, dar și un loc de dormit. No, cât m-a costat? Vezi să nu și așa mult, că n-am așa mulți bani. 210 lei ar costa, doamnă. Da, păi scump, mai puțin nu s-ar putea. 150. Că n-am așa mult. Nu merge, doamne, că v-am zis că geamurile scumpe, acum și te aduc și eu de departe. Da, mai las ceva de acolo. Da, păi Cu 200 merge. Da, păi mai lasă, mai pui și un pic, mai lasă și dumneata, că mai ai, zicem, 170. E cam puțin, doamne, nu se poate așa. Că n-am bani, n-am așa. Nu-mi convine nimeni, că decât să lucru degeaba, mai bine stau degeaba. Și da. Hai să mai lăsăm ceva de acolo. La 180, bine-i? Bine, am o să fie la mijloc, să ne înțelegem. Să le sparge sănătoasă, să mai poți veni pe la dumneavoastră. Mulțumim să mai veniți când îți avea trecere pe aici, să fiți. Dar ceva făsui oală n-ai pus, că am flământ, n-am mâncat nimic de aseară. Ba da, și de mâncare, dacă vrei mai stai un pic, hai că punem masa acolo să mănânci-o aici. Auzi, doamnă, stai că facem altceva. Poate mi-e lăsat să și dorm aici. Și mă întorc mai târziu, că e gara cam departe și n-am cu ce merge până la gară. Hai că vorbesc cu soțul, că vine de sară de la coasă și apoi după aia să dică o încina la oaltă și du-te la noi dacă n-ai de. Ia să las și eu tolba jos, că am obosit astăzi toată ziua. Nu prea am găsit de lucru și nici și sete, nici și foame. Dar ori vedea, vă spun și pe obraz, o luăm din loc iară. Doamne ajută! Mă numesc Tonca Iuliu Constantin, am 61 de ani și sunt de-al lui Aurelul lui Costan, Costan fiind bunicul, din partea lui tata. Meserie de geamgiu am practicat-o după terminarea liceului la Craiova, alături de un frate de-al meu care avea un atelier de geamuri în Craiova. Trebuie să vedem pentru ce ocazie pe aici. Dar păi am fost să pun niște geamuri aici la o lucrare, am avut o lucrare. Ce fac? Dacă te-aș ruga, uite, am aici o comandă la o oameni ăștia de 1000. N-ai putea să bagi să veni despre ce vorba. Dar cum să nu, cum să nu? Te rog frumos. Apoi facem. O bea o pălincă la oaltă. Sigur, sigur. Bună ziua, doamnă! Bună ziua! Mă auzit că aveți ceva de lucru. Da, vreau și eu un geam. Ai măsură, doamnă? Da, Dar de cât e? am de 58 cu 35. Bine, stai să caut, să vedem. Să băsădești cotin de apă, are tonul. Da. Vezi de ceva hurtiez dacă sucește. Lasă că vin. Limbajul geamgiilor era în felul următor. Ca să se poată descurca când mai lucra cu alte persoane, să nu priceapă clientul. Dacă se întâmpla o neplăcere, ori era geamul mai mic, ori nu se potrivea, ori ceva și ei începea să vorbească limba lor. De exemplu, cum ar fi agodice că tălăuzește gudul, adică să nu priceapă clientul despre ce vorbesc ei. Tălăuzești, adică vorbești gumuțească. Gumuțească este limbajul considerat de specialiști singurul argot profesional din România, inventat și folosit exclusiv de geamgii pentru a se face înțeleși doar între ei în fața străinilor.
Această limbă de sticlă, cum mai este numită, a atras atenția unor lingviști care au descoperit că își are originile la finalul secolului al XIX-lea, fiind direct legată de apariția meseriei de geamgiu, care, la rândul ei, a apărut în zonă din nevoi economice. Am fost la o lucrare de am pus veranda aia la Craiova. Da. Și am băsădit, adică am vorbit, ați face în cochini mai iapsă, adică bani mai mulți. Mai țin minte că mi-a zis, băsădește cu gudul să ne facă și un hurtez. Adică să vorbești cu gazda, să ne dea și un par de băutură. Și ceva de gădinat. Și ceva de gădineală atunci, adică de mâncat. Când găseam câte un client care vedeam că e mai sărăcuță, da? Ziceam, ați femeie mischinel la gud, că nu s-ați face cu cochini. Adică ei mai puțin, că se vede că nu prea ai bani. Dacă mergeam la, știi că am fost o dată la unul și am văzut un chipiu pe cuier. Și am zis, ați făi gudului mai mischinel, că s-ați face chistulaș. Adică ei bani mai puțin că e milițian. Lingvistul și profesorul clujean Romulus Todoran, singurul care a realizat un tratat despre gumuțească, a reușit să identifice aproximativ 70 de cuvinte și numeroase particularități lexicogramaticale ale acestui cod de comunicare, specific odinioară unor comunități din zona clujeană a munților Apuseni, precum Comuna Mărgău cu satele Bociu, Buteni, Ciuleni, Răchițele sau Scrind, dar și Călata, Călățele sau Morlaca. Limba gumuțească, prima dată am învățat-o în Boci, fiind prieten cu domnul Goga Ioan, zis Luț. Când ne întâlneam, încerca să mă învețe limba gumuțească, vorbindu-mi pe gumuțește și îmi spunea să-i răspund tot în gumuțește. Și așa m-am inițiat în limba aceasta. El e păstrător și duce mai departe limba noastră gumuțească ca să nu se piardă, să rămâne la urmașilor noștri, la copii și la nepoți. Odată cu apariția termopanelor, meseria de geamgiu a intrat puternic în declin, iar astăzi este pe cale de dispariție. În prezent, familii din comunitate se reîntorc în sat de sărbători și obișnuiesc să vorbească la masă în gumuțească, împreună cu urmașii. Sunt conștiente de valoarea acestei particularități a zonei, care trebuie transmisă mai departe pentru ca limba să nu dispară odată cu ei. Dintre oamenii care mai există pe la noi, eu am un nepot care are tot meserie de geamgiu și i-am transmis această limbă și l-am rugat la rândul lui, dacă o să aibă ocazie să transmită celor mai tineri această limbă, să nu se piardă niciodată. Ultimii geamgii boceni, stabiliți acum prin marile orașe din sudul țării, se întorc anual la venirea verii pentru a cultiva pământul, a-și îngriji casele părintești și a se reuni. Eu stau în București la ora actuală, dar perioada de vară venim aici, că avem 5-6 grădini, avem de lucru, decât să stau în bloc în București cu căldurile ale mari, mai bine stăm aici toată vara, până în noiembrie. Venim cât de des putem aici la Bociu, la o lună, două, acum că avem și fetele lucrează la Cluj amândouă, ne împărțim între Bociu și Cluj și Segarcea.
Meseria de geamgiu și gumuțeasca, fiind pe cale de dispariție, este esențial să sprijinim prin cercetare, conservare și arhivare astfel de comunități ca să-și păstreze aceste elemente de patrimoniu cultural național. La geamuri și oglinzi, Doamnă, geamuri neică geamurile, oglinzi și geamuri, măi,